Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt cum să faceți Robux gratis în Roblox. Prima dată vă duceți la Robux, Buy Robux. După aceea alegeți orice vreți. Uite, eu zic că vreau să iau 400. Da? Vă duceți aici. După aceea vă duceți din link-ul din descriere. Copiați tot. Copii. Și acum vă duceți, dați inspect. După aceea găsiți payment method, după aceea dați edit as HTML, după aceea nu mă culc. Nu. 12. E 12? Chiar? Ok, scuzați-mă pentru întrerupt. Dați pe edit as HTML. După aceea instruiesc tot și băgați link-ul pe care l-ați avut. Acum va trebui să te duceți pe canalul ăsta ca să dați subscribe, pentru că el a făcut hack-ul. Da subscribe, după aceea dați așa, după aceea apăsați pe get Robux și după aceea vedeți acolo că mie îmi cresc Robux. Vedeți? Eu tot apăs click și pot să folosi când vreți. După aceea dați pe account to save /save și acum va trebui să așteptați cam până la 1000% ca să se termin 100. Nu știu, depinde cum o faceți. Deci, practic, voi așteptați până scrie acolo complete, da? Deci, cam atât a fost cu episodul de azi. Bye.